toată lumea! Foarte bine și mai tare că se poate, mă! Aș pune mâna pe tine, dar mi-e teamă că mă bate bărbatul, că sunt acasă singure și n-are cine mi dă zi arbatul. Oh, ce bunăciune, inima spune, nu mai povești. Oh, perfecțiune, fată pe bune, mă cucerești. Gâli, se uită toți măgării la tine când dansezi. Gâli, zmă toată toți măgării, de toți manevre. Gâli, se uită toți măgării la tine când dansezi. Gâli, zmă toată toți măgării, de toți manevre. Sunt bungurințe când te văd, e normal, bă, iubirea mea. Mi-e frică să nu se depinească, că-ai fi acasă singură. Ce film îmi dai zi Te iubesc și-ți mulțumesc. pască. Oh, ce bunăciune, inima spune, nu mai povești. Oh, perfecțiune, fată pe bune, mă cucerești. Gâli, se uită toți măgării la tine când dansezi. Gâli, Zâmbă toți măgării, de toți manevre. se uită toți măgării la tine când dansezi. Zâmbă toți măgării, de toți manevre. Aoleu, aoleu, aoleu. E bine, mă. Aoleu. Mulțumesc din toată inima. Perfect. Să vedem cum stăm. Băi, da, sunteți și pe sus, acum stai să mă auzi, și sus. Vă spun din toată inima, voi cred că îl știți destul de bine pe Bogdan de la Plăiești, pentru că eu postez zi de zi pe rețelele mele de socializare. Vă spun din tot sufletul meu, când văd atâta lume frumoasă, îmi pare rău din toată inima mea că am mai avut un eveniment astăzi și n-am ajuns eu cu formația mea să vă cânt eu live-ul ăla cum îmi place mie din toată inima, dar și așa să știți că vă iubesc din toată inima și vă mulțumesc din suflet. Vreau să vă cânt o piesă. Am cântat pentru fete, vreau să cânt și pentru băieți. Și e un mesaj foarte simplu. Mesajul spune așa: dacă n-ai bani, adevărul că dacă n-ai bani, n-ai ce să faci. Cu toate că să știți de la mine, cele mai frumoase momente din viața mea au fost când n-aveam așa mulți bani. Deci să știți că banii nu sunt totul, doar întrețin fericirea. Și cam atât. Hai să cântăm Dacă n-ai bani din suflet pentru voi. Dacă tu nu mă alegi, te dau ca să mă lași în pace. Dacă scurtați la cu tine, însă te îmbogățești. Bagă bani, luată de mulți, cât nu și la dușmani. Nu poți să închile să te îngași și dacă n-ai bani. N-ai cum să-i superi pe șmechera și dacă n-ai bani. N-ai nici ce să mai lași pe urma și dacă n-ai bani. Păi dacă n-ai bani, trebuie să împrumuți pe față. Dacă n-ai bani, nu mai trebuie numărați. Dacă n-ai bani, nici nu trebuie justificați. Dacă n-ai bani, dacă n-ai bani, nu e bine să te îngați și dacă cine și pentru ce poți păi șmechera și dacă n-ai bani, nici ce să le lași pe urma și dacă n-ai bani. Păi dacă n-ai bani, trebuie să împrumuți pe față. Dacă n-ai bani, nu mai trebuie numărați. Dacă n-ai bani, nici nu trebuie justificați. Dacă n-ai bani, dacă n-ai bani. Ia, man, vai, cuicule, băi, am adus. Să vedem cine știe partea asta.
e justificat. Dacă n-ai bani, păi dacă n-ai bani, păi dacă nu e bine, bă. Umblăm mai în preturi, dar de fapt n-am niciun bani, băi. E nervoasă, droasă, că votă șpaneroasă, că rămâne de-un power, băi, la trec pierdut pe la tăia, băi, mă damas. Vă mulțumesc din toată inima. Vă mulțumesc din suflet și... Ia, puteți să dați voi drumul la lumină, băi, voi ăia de sus, să știți că sunteți minunați, vă iubesc mult de tot. Îmi place. Stați puțin să facem altfel. Faceți voi puțină gălăgie pentru ăia de sus din stânga, să aprindă și ei lumina. Suntem la Oravița, suntem cu toții. Eu nu vă cer nimic în această seară decât umbliți la telefon. Am făcut lumină în Oravița, da, a ajuns BDLP aici. Dacă a ajuns BDLP, fii atent ce se întâmplă. Parfumul tău, pe mine, încă mai simt prezența